Așa, și trebuie făcut mult mai rapid decât alt, alte serii normale. Și vreau să vă spun că cred că v-am mai spus odată că din seriile viitoare voi apărea și eu și va fi seria mult mai ușoară, dar tot eu voi vorbi. Și se pare că am găsit Tyron, visul camaradului meu. Ai destul pentru un un pickaxe, pardon. Pickaxe, ce am spus greșit? A spus pickaxe, în fine. Hai, folosește pe ăla de lemn, dacă tot, ca să-l termin. Folosește-l pe ăla de lemn ca să-l termin. Bun. Deci chiar îmi pare foarte rău că sună ca și cum ar fi de singur, de parcă aș fi nebun. Dar asta e când ai prieteni care nu le merg anumite chestii. Nici mie nu prea merge chiar cum trebuie calculatorul și vezi că găsit Iron. Bine că l-ai văzut. Ar fi prea culmea. Ar fi prea culmea ca al meu camarad sau coleg sau amic ciudat să fie, să se audă. Vom vedea acum în video, vom vedea când vom verifica videourile. Și dacă se va auzi, vom începe din nou episodul 2 cu da. Ok, ar fi prea cool. Aoleu, urâtă fața. Succes. Ar trebui să spargi gravelul cu mâna, pentru că așa e șanse mai mari să-ți dea de-alea, cum se cheamă, așa, cremene, flint. Da, să dai flint în stea, ce deștept ești. Ai bă, pentru ce folosești pickaxe-ul pentru așa ceva? Habar n-ai, nu? Mă gândeam. 26, așa de devreme? Așa de rapid, pardon? La 12 se face stânga. Da, poți să faci la ce level break, nu contează. Exact. Dacă ai 3 diamante, e perfect. De fapt, 5 ar trebui să avem. 3 ar trebui să avem pentru... Nu. Deci 3 pentru pickaxe și 2 trebuie păstrate pentru o carte și pentru obsidian. Să facem masa de enchant. Mai avem sugar tea? Aoleu, n-avem. Nu, poți să minezi în continuare. Eu doar te-am întrebat. Să se spargă și după aia. Aia e bun și ceva. Auzi, știi cum se face să vezi durabilitatea la unelte? F3H. Ia vezi acum. Apasă. Așa, vezi? Nu sunt norocoasă, asta l-am învățat de la un coleg.
Nu, îl știi tu, Codruț. Chiar, Codruț Gaming HD. Ați trebui să vă uitați. El și cu DMC. Da, face, da. Ei doi face. Ei doi fac videoclipuri interesante. Deja am dat de la PIS. E foarte bine. Chiar nu pot să-mi iau gândul de la ei doi face. Da. Dacă aveți ceva de reproșat la chestia asta, e că noi facem româna cu doamne de servici la școală. Și da, suntem la aceeași școală, dar suntem clase diferite. Nu, astupă. Dar nu acolo. Copilule. Deci pagina înapoi și pui în dreapta. Da, foarte interesant. Dezertorule. Da, tot timpul a fost așa. Când o găsit lavă, imediat a fugit. Ok, bine, hai că înțeles. Da. Dar nu mai fă masă din... Nu! Băi... Bine, hai na. Mamă, cât am noroc că ai avut acolo. Că ai făcut gaura aia. Nu puteți folosești din alea 18 sau 10 cât acolo. Nu puteți folosești alea 18. 18... Cobblestone. Din dreapta. În fine, hai să jucăm. Avem mai mult lapis și se pare că și lavă. Da. Cochile, te-ai prins aceea. Da, mai aș pe cealaltă și chiar curge lavă. Deci acolo... Gata, știu ce e acolo. E o cameră. Eu am impresia ori un cave, ori o cameră. Poftim? Da, ar fi ceva să uitați la Tony Games-ul. Da, tu ai făcut treaba. Nu, dar call sigur găsești. Ar trebui să sap mai jos. Da, ar fi ceva. Ai găsit camera. Ți-am zis că e o cameră în cave. Ia vezi, pe ce level suntem? Nu cred. Bravo, ai făcut screenshot. Ce level suntem? Frate, de ce ai făcut asta? Puteai să mergi pe lavă și ajungeai în partea elaltă și sigur găseai diamond. De obicei așa găsești. Adică așa am găsit eu. Da. Chiar bine mi-ați aminte. Hai să-ți arăt. Așa. Dar totuși lași lavă pe lângă, știi, ca să poți să ai pe un mergi. Să lași o leacă pe lângă ca să ai pe unde să vezi, am zis. Bun, bine. Așa. Și acum spargem stânga ta. Peretele ăsta pentru așa. Bine că mi-am adus aminte. Mergi înainte, am zis. Bine că mi-am adus aminte. Puteți lăsa în comenturi situații, da, bine.
metode de a găsi foarte ușor diamante știute de voi